așa că lasă-mă în pace. Să-ți trăiască familia ta, nu mai bate la ușă, e ora 10, vreau să dorm. Hai afară la zăpadă. Sau mai bine du-te tu și dacă mai pas la ușă, cred că o să îți spar capul. Hai un om să construim. Du-te tu la pușcărie, construiește ce vrei tu. Dacă nu mă lași în pace, îți bag în gură pumnul. Nu știu de ce nu îmi răspunzi. Eu cred că mă confunzi. De ce te ascunzi? De ce nu ne întâlnim? Mă ascund ca să nu ies, că o să te pleznesc, de aia te urăsc. Eram nedespărțite și nu înțeleg. Te rog să ieși afară, la zăpada ta, să mă las să dorm. De ce te ascunzi așa? Dacă deschizi ușa asta, am să îmi spar fața ta. Hai afară la zăpadă. Să moară familia mea, ce cancer e! Poate nu vreau la zăpadă. Îți pute gura a holeră, spală-te, miroși a ghenă. Bine, pa. Vai, ce bine e fără sora mea enervantă. Să mă pun să dorm. Sunt obosită moartă. Vai. Ce bine e. Hai afară la zăpadă. Hai, fă să mergem, că nu scap de tine. Sau hai cu bicla plină mergi. De ce credoare? Ajutor! Să mă ajute cineva! Mi se văd bikini! Ajutor! Help me! Help me! Gina Fele! Să mă ajute cineva! Săriți! Săriți în lume! Cred că te plictisesc. Să moară mama de n-am înghețat! Mi-a înghețat ficățelul, mi-a înghețat mânuțele, mi-a înghețat degețelele și unghiuțele. Dacă te prind, am să te bat, nenorocito! Mi-a înghețat și fustița și colanței. Păi, mi-a murdărit și cizmulițele. Nu mai vreau afară la zăpadă. Dacă te prind, o să te sparg. De ce mereu vorbesc cu frunze din pereți? Hai să trăiești, John. Ai luat ora asta rău, sora mea. Vorbești cu tablourile? În fine. Bună, tabloule. Sunt Gina Felea. Vrei să faci ceva bănuț de buzunar? Nu trebuie să știi limba engleză. Trebuie să ieși afară să te joci în zăpadă. După cum vezi, mi-a înghețat piciorușele. Mă simt cam părăsită. Te simți părăsită? Ești cam proastă de fel. Mai bine ieși afară la zăpadă să te răcorești nițel. Totul-i gol pe aici. Văd ceasul cum bate încet. Deci să moară familia mea. De nu m-a zăpăcit sora mea, hai afară la zăpadă. Am înghețat de frig, nu văd ce rost are. M-am plimbat cu bicicleta iarna și am căzut cu un funduleț și am înghețat.